Salut și ne-am găsit la un nou video, nu știu, mai special să zicem. Vreau să vă arăt în acest video ce am primit eu din China, pentru că eu de obicei cumpăr foarte multe chestii de pe eBay, sunt mai ieftine, durează, să zicem, 3-4 săptămâni până ajung, dar dacă nu e o prioritate, puteți încerca și voi chestia asta. Vineri de data asta mi-am cumpărat un carambit și dacă se vede, probabil a focalizat, a costat 5 dolari. E valoarea declarată, pentru că de obicei nu se întâmplă chestia asta. O să deschid pachetul și după ce o să-l deschid o să vă arăt exact ce se află înăuntru. Vreau să menționez că nu vreau să fac antireclamă anumitor site-uri sau ceva de genul care vând în România chestia asta, pentru că România într-adevăr sunt mai scumpe, dar până la urmă îți vin a doua zi sau a treia zi. În cazul în care nu este o prioritate, aveți în descriere fanpage-ul meu sau Facebook-ul personal și mă căutați și eu vă pot întruma să vă cumpărați și voi unul. La mine a durat vreo 3 săptămâni, să ajungă 4 săptămâni și am dat 20 de lei, ceea ce eu zic că e o afacere bună. Așa vine el, este un carambit frumos. Acum, na, ideea e că poate mulți vă gândiți că la 5 dolari nu o să fie aceeași calitate ca la 20-30. Nu știu, o să vedem acum. Hai să mă uit eu așa puțin. Nu știu dacă o să pot să-i scot chestia asta cu o singură mână. Nu o să pot, dar hai că o scot imediat. Iar acum, după ce am scos căpăcilul ăla, ca să zicem așa, cam așa arată cuțitașul. Eu zic că pentru 20 de lei e destul de bine făcut și arată destul de bine ca și idee. Mă rog, culoarea asta am vrut eu un fade așa și aici e de fier, adică nu e plastic sau ceva și probabil o să taie destul de bine. Plus că o să urmeze acum să deschid un colet primit de la un abonat și cu siguranță, eu nu știu să fac tricuri sau de-astea cu el, dar mie îmi place cum arată, deci eu zic că a fost o afacere bună la 20 de lei, na. Dar v-am zis, n-am nicio treabă, n-am vrut pur și simplu să cumpăr din România pentru că oricum cumpăr des de pe eBay și, na, Doamne ajută. Dar ideea e că, nu știu, eu sunt chiar mulțumit de cum arată și mă gândeam să fie plastic mai mult sau nu știu, dar chiar e mișto. Deci, da, dacă vreți să vă cumpărați și voi unul din asta, n-am niciun parteneriat cu tipul care a vândut sau asta pentru că e chinez și nu ne-am fi putut înțelege, mulți nu știu engleză, dar da. Cam asta ar fi episodul, ca și idee, probabil cei care cumpărați din afară știți că așa ceva de genul primiți coletul și mă rog, da. Din Hong Kong sau din China mi-a venit, nu mai știu exact. Bun, cam asta ar fi video, e ca și cum un video informativ, dacă vreți să vă cumpărați un carambit mai ieftin și nu vreți să cumpărați din România, e pur și simplu alegerea voastră și eu vă pot ajuta, deci da. Bun, cam asta ar fi video, o să apară un video cu fanmail, după am acolo un colet primit de la cineva și o să folosesc carambitul probabil ca să îl desfac. Bun, cam asta ar fi video, salut!